Știu că stai, Ați participat la bătaie? Ați folosit bâte și săbii? Nu știu. El dacă ți le pune la și tu răsucești mâna, se strâng singur. Cine a început scandalul? Căpșor, vorba bună nu mai există la voi? Căpșos! Este violența o rezolvare a problemei? Ce s-a întâmplat? Cine a început scandalul? Nu v-a oprit nimeni în spital? Lăsați-vă Și așa vă faceți dreptatea cu Paris? Nu! Aici aveți ascunse săbii și bâte pe care le-ați folosit la bătaie? N-am avut nicio săbie, dar... Ați participat la bătaie? Ați folosit bâte și săbii? Le puteți spune ce s-a întâmplat sâmbătă? Ați folosit și săbii? Sâmbătă am fost cu avionul, în aer. Dar la bătaia care a avut loc aici, pe această stradă? Primii doi aici. Primii doi acolo. Următorii doi. La mașina e de acolo. Următorii doi. Au fost provocați. Și ați intrat cu săbii peste ei? Bună seara și bun găsit în Fața Națiunii. Sunt Sabina Iosub. O să discutăm pentru început despre această situație din Pantelimon, pentru că știți povestea, după ce o hoardă de cetățeni a intrat cu bâtele și furcile în spitalul Sfântul Pantelimon, polițiștii din capital au descins în această dimineață în 11 locuințe în căutarea agresorilor. Au ridicat drone, operațiunea a fost survolată cu elicopterul, s-au scos câinii din canisă, au venit mascații și i-au luat la audier pe cei 11 identificați pe camerele de supraveghere din spital. Imaginile surprinse sunt în camera de gardă și pe holurile unității sanitare sunt șocante. Ați participat la bătaie? Poliția Capitalei spune că ei sunt cei care au băgat sâmbătă teroarea în spitalul Sfântul Pantelimon. Imediat după producerea evenimentului din data de 21 septembrie, la nivelul Poliției Capitalei a fost constituit un grup de lucru format din polițiști specializați, care au și stabilit că la eveniment au participat mai mulți bărbați care aveau asupra lor obiecte contundente. Prima măsură luată de polițiștii capitale a fost aceea de a amenda spitalul și firma de pază contractată de spital, pe motiv că erau la posturi doar 6 paznici din 10. Pe imaginile surprinse sâmbătă trecută de camerele de supraveghere din spital se vede cum în câteva secunde atacatorii intră înarmați pe două uși simultan. Pătrund pe holuri în camera de gardă printre paramedicii de la Smurd, pe lângă tărgile cu bolnavi, doar ca să-și caute rivalii. Pacienții se lipesc îngroziți de pereți și fug din calea lor. Un cadru medical sună disperat după ajutor. Spitalul e asediat. În această dimineață, Poliția Capitalei, sub coordonarea parchetului de pe lângă judecătoria sectorului 2, efectuează 11 percheziții domiciliare la mai mulți suspecți de săvârșirea faptelor de tulburare a ordinii și liniștii publice, dar și lovire sau alte violențe. Cartierul 23 august a fost păzit centimetru cu centimetru, din aer la sol, cu câini, cu mitraliere și cu sute de jandarmi și polițiști. Ce făceți cu toate aceste bâte și săbii? Zece indivizi au ajuns la audier la secția 9. Aici rudele au povestit cum a pornit totul. Toată confruntarea a plecat de la Mihai Lucian, care și-a trimis toți prietenii, tot neamul lui, să intre peste niște unii de-a noștri în casă. Au intrat peste ei în casă, au venit la poartă cu 5 mașini, 2 dintre ei, 2 mașini care au fugit, că se vede pe camere, sunt luați pe camere acești oameni, care au fost trimiși direct de Dan Carabine și de Mihai Lucian peste oamenii noștri, peste verii noștri în casă. Cu alte cuvinte, sâmbătă în orașul Pantelimon, prietenii lor au fost atacați în stradă de clanul Carabină din București. Tot conflictul de la o oră, nu știu, au vrut să iau o oră de la ei, ăștia n-au vrut să le dea în ora, că era foarte mică, n-au vrut să se mărite și de acolo a plecat conflictul și au început bătăile. Au trimis oamenii să-i bată. În momentul când au coborât din mașini și s-au dus la spital, să le ducă la spital acolo, acea parte care au intrat peste ei în casă erau și la spital. Și acolo a ieșit un pic de conflict între 2-3 dintre ei, s-au înjurat, s-au scuipat, s-au alergat un pic.
Oamenii locului din Pantelimon au ieșit învingători, s-au apărat atât de tare încât i-au băgat în spital pe mulți dintre atacatori. Mi-am cumpărat teren în Pantelimon și nu îmi dă voie, îmi cere taxe de protecție. De asta v-au bătut așa? Din asta ne-au bătut așa. Am ajuns în fermă, i-a căzut cu bâte, cu aruncat stigă, topoare și au fugit de frică. Bătaia din stradă este în anchetă la poliția Ilfov. 7 persoane au fost deja arestate acolo. În fața națiunii în această seară sunt Oana Zamfir. Bună seara, Oana, mulțumesc foarte mult pentru prezență. Radu Tudor, bună seara. Radu, Mircea Badea, bună seara, Mircea. Oana, încep cu tine. Am văzut acțiunile de astăzi, știm ceea ce s-a întâmplat în weekend. Doamne ferește, n-au mai fost asemenea imagini de foarte mulți ani. Bine că n-au fost în toți acești ani, însă cum se poate ajunge la un asemenea nivel de violență? Au fost în registre diferite, în locuri diferite. Să nu uităm că și-a pierdut de curând viața un om care a fost înjunghiat și bătut pentru că s-a întâmplat ceva, că s-a uitat la soția, că diverse, că au vorbit urât într-un restaurant. Da? Deci genul ăsta de violență în România a devenit comun. Aici este o escaladare. Faptul că au pătruns și în spital să termine ce au început. Cum s-a ajuns la asta? S-a ajuns prin faptul că noi nu avem relația corespunzătoare între poliție și clanuri. Noi avem relația Poliția între... spune că nu sunt clanuri. Păi de ce să spună că sunt? Nu știu, eu ți-am zis care a fost punctul de vedere inclusiv astăzi, că nu sunt clanuri. Cum să combați un fenomen când tu negi? Nu, că în această speță nu sunt clanuri. Că în această speță n-ar fi clanuri. Dar ce ar fi? Niște indivizi care nu fac parte de niște clan. Asta zice ce, poliția. Acum nu mă pune pe mine. Citește tu ce a zis poliția. Ce la un clan? Bun. Păi să ne spună poliția dacă tot... Nu avem, Mircea, nu avem. Dar să știm de Mircea, ce noi fac parte nu avem în România clanuri. Noi avem niște cetățeni respectabili cu care se întâlnește șeful poliției, aduți aminte, noaptea în stradă, șeful poliției române s-a întâlnit cu acei cetățeni onorabili ca să aranjeze la acest târziu în noapte mormântarea lui Pian. Nu? Deci noi nu avem clanuri. Mai mult decât atât. A fost un scandal... Păi, asta... Era continuarea. Lasă să finalizez. Siguranță și încredere. Eu sunt bun. Pentru. Mai departe, avem structuri ale statului despre care un raport al Ministerului de Interne nu spunea că sunt penetrate. Cum? Cum am zis? Era un citat. De interlopi. După care a ieșit lumina sa domnul Despescu și a amenințat inclusiv atunci când cu întâlnirea dintre, cum îl chema, Vasilescu, șeful poliției și interlopi noaptea în stradă, preocuparea domnului Despescu a fost să amenințe, da, pe cei care au dat informația către presă. Bun, asta tu te duci mult, nu vor te duci mult în urmă. Eu mă uit la această speță în acest moment. Ca să poți să combați un asemenea fenomen, tu ar trebui să iei pe ăștia identificați, monitorizați, să le știi comportamentul agresiv, să știi cu ce își manifestă agresivitatea, cu bâte, cu... Să din când în când să-i vizitezi și să-i mai cureți, da? Ar trebui să aibă teamă de tine. Or. O acțiune precum cea de astăzi, Mircea, eu totuși... o acțiune precum cea de astăzi, crezi că poate avea efectul acesta de a se mai calma cei care fac astfel de lucruri? Simt așa o stare de calm. În momentul ăsta. Bun, atunci dă-te o soluție. Dacă nu, acțiunile de acest tip nu, de exemplu, zi tu care ar putea fi o soluție să eliminăm astfel de comportament. Păi, eu zic dacă și-ar face fiecare meseria, cum ar fi, de exemplu, poliția, să-și facă meseria de poliție, cum ar veni. Ea o fi și a postului. Dacă ar îndeplini-o, poate s-ar vedea vreun rezultat. Ideea este în felul următor, în opinia mea. Acești cetățeni care nu fac parte dintr-un clan, ok, ei... Unde are ei vrută cartea de muncă? Eu asta mie mi se pare întrebarea fundamentală cartea întotdeauna. Cartea de ce? De muncă. Unde muncește dânsii? De unde produce dânsii bani ca să-și ia mașinile, mașina germană, arma albă,
cartofii pe care îi mănâncă sau, mă rog, ce... Vrei să-ți aduc aminte discuția despre șacalul de la Constanța, care n-avea, cum spui tu, vârâtă cartea de muncă nicăieri, era sub control judiciar și a ajuns să comită niște crime tocmai pentru că... întotdeauna. Deci, asta în care poliția supraveghează niște elemente care au mai făcut, dar care ar putea să facă, dar care am înțeles, până la urmă, unde are ei vârâtă cartea de muncă? Pentru că eu dacă nu plătesc TVA-ul, de exemplu, întârzi 3 zile, la mine vine fiscul și zice, hop, hop, o poprire, o ceva, ceva fin. La cetățenii ăștia. Dacă nu au venituri declarate, n-are cum să vină nimeni să-i întrebe nimic despre... veniturile nedeclarate. Asta zic. Dacă poliția și-ar face treaba de... Am înțeles. Și acum scoatem elicopterele, dronele, câinii. Am înțeles. E în regulă. Până acum ce făcurăm? Radu? Acțiunea de astăzi, din punctul meu de vedere, e o acțiune polițienească remarcabilă post-conflict. Una din primele lecții pe care le-am primit ca jurnalist acum 30 de ani, a fost când a avut loc o intervenție pe bune, într-un caz real, a brigăzii antiteroriste și eram foarte, cum să spun, încântat de ceea ce văd acolo. Și cu multă tristețe, un experimentat ofițer în lupta antiteroristă mi-a spus așa, când vei vedea intervenția noastră, să nu te bucuri. Să știi că a eșuat prevenția. Și am stat și m-am gândit o săptămână la ce a vrut nenea ăla să spună și avea dreptate. Intervenția de astăzi a poliției e remarcabilă. Cu elicoptere, cu poliție, cu șeful poliției capitale, chestorul berechet la fața locului. Tot arsenalul unei poliții. Dar este post-conflict. Ce făcurăm? Munca de prevenție a poliției înseamnă permanenta periere a acestor locuri în care știi că se află persoane certate cu legea, persoane despre care nu știi de unde au veniturile, persoane care au o predilecție spre violență și tu mături zona respectivă, o supraveghezi, le mai dai din când în când cu semnal să stea cu minți. Ei bine, dacă îi lași până la momentul în care ți intră cu băte și topoare în spital, să nu te miri că societatea nu are încredere. Asta s-a întâmplat, Radu, strict pentru că au avut camera de supraveghere care să surprindă aceste imagini, că dacă nu le aveam, nu era niciun domn berechet în fața plutonului astăzi, cum ar veni. Nu, că în fața plutonului e rău, iertați-mă, invers, să comande operațiunea în spatele plutonului. Bun. Soluții, spuneai, Sabina, da, nici nu sunt foarte complicate. Dar pentru asta trebuie să ai un număr suficient de polițiști care să ducă astfel de operație și să-i trăinuiești. De câte ori ne-au explicat că ei nu mai fac pregătire, că nu mai au procedurile. Da? De câte ori ne-au spus asta? Nenumărat. Da? În câte cazuri? Și evoluția... E o permanentă criză de personal în MAI, care a început odată cu concedierile masive făcute de Băsescu, iar acest minister nu și-a revenit nici acum, după aproape 15 ani, în urma acelor demersuri criminale. Pentru că de atunci, MAI-ul are un deficit între 10 și 30 de mii de oameni. Și apropo de ce spunea Oana, la școala de la Câmpina nu se mai fac 2 ani, se face un an. Pentru că îți trebuie repede, repede, repede subofițeri în stradă și așa, cu reducerea la un an a pregătirii, tot ai deficit. Și deficitul este și pe nivelul de pregătire. Categoric. Ni s-a spus asta de nenumărate ori. Bun, mai vine o știre tot de astăzi, News Alert, doamnelor și domnilor. Și are legătură tot cu poliția, o captură record de droguri în portul Constanța. Au fost descoperite containere cu 16 tone de pulbere de fructe congelată care conținea cocaină. Vedeți imaginile unde vedeți alb, este cocaină. Din materialul probator administrat a rezultat că în ziua de 18 septembrie 2024, deci practic acum mai puțin de o săptămână, în cadrul unei operațiuni de import din Ecuador efectuată de o societate comercială din România, un container conținând conform documentelor butoaie și cutii cu pulpă de fructe a fost descărcat într-un terminal din portul Constanța. Vedeți aceste fotografii. O să vedeți și imaginile cu felul în care descoperă aceste lucruri. Bun, e o captură record, Radu, însă ceea ce știm despre tot ceea ce înseamnă combaterea traficului de droguri în România ne îngrozește. Încep să apară astfel de capturi, dar nu-mi dau seama dacă vorbim doar despre ponturi ce sunt date pe acea zonă a portului Constanța. Astfel de capturi nu sunt posibile decât pe baza unor informații de top. Uh-huh. Trebuie să știi exact, să ai un informator în
rețea care să spună la data de, la ora de, vine un vapor din America de Sud, în portul Constanța, din cele 40 de butoaie cu mango, unul dintre ele este cu cocaină. Altfel, tu nu ai de unde să știi, ofițer de informații, ofițer de poliție, procuror, ce ești, să afli dacă din cele 4-500 de vapoare care vin săptămânal în portul Constanța, tu ai capacitatea să le controlezi. Nu ai. Pentru că din cele 12 scanere de care avem nevoie în portul Constanța ca să scanăm mărfurile, multe dintre ele de contrabandă care vin în port, nu funcționează niciun scanner. Așadar, o operațiune la pont, așa se procedează în mediul polițienesc. Grija mea este cu ceea ce nu s-a depistat și ceea ce nu se va depista de acum încolo, pentru că control vamal zero și control, să spunem, de prevenție polițienesc sau de intelligence în portul Constanța, mai rar. De cât timp, Radu, nu avem scanner în portul Constanța? Ultima discuție, foarte bună întrebare. Ultima discuție am avut în 2012 cu un ministru de finanțe de atunci. Deci care să fie explicația în această țară pentru care din 2012, din așa, nu avem scanere în portul Constanța, în condițiile în care în toate porturile mari din Europa a devenit mega îngrijorătoare statistica. Uitați-vă la cei de la Hamburg cu privire la cantitatea pe care au declarat-o, cu privire la cantitatea de droguri de acum, față de acum 10 ani sau față de anul trecut. Vorbim chiar de state mult mai performate decât România. Bun. În condițiile astea, la noi, în port, controlul se face knock-knock, cioc-cioc, la ușă, da? Cioc-cioc. Am dorit să ne uităm și noi ce aveți în... și câte de astea poți să le faci cu cioc-cioc. Am dorit să vedem ce este în container. Mai mult decât atât, pot să vă spun asta, că informațiile sunt extrem de sigure. Anul trecut a fost un scandal uriaș, apropo de pont, Radu, pentru că din partea partenerilor strategici a venit o informație ultra sigură, da, cu privire la un transport. Și noi l-am scăpat. Da, deci oamenii aia ne-au dat mură în gură, urmăreau transportul respectiv de la sursă până la noi și noi îți vedeți că vine. Și este așa, și este așa, și este așa. Da, da, în contrapondere cu acest exemplu foarte interesant este cel în care noi am găsit drogurile plutind pe mare, dacă mai țineți minte, da? Am găsit niște zeci de kilograme de cocaină din greșeală. Întâmplat astăzi, sigur că nu trebuie minimalizat. Foarte bine că astăzi le-a reușit. Am speranța că, nu știu, uite, domnul Predoiu, care este singurul ministru de interne, care de la începutul mandatului a rostit măcar preocuparea sa pentru droguri, până la Predoiu, n-a mai rostit-o nimeni. Speranța mea este că le-a zis la un moment dat, bă, aș vrea și eu totuși să văd, iertați-mi termenul, să văd că mișcați ceva. Și acum, capturi, probabil, toată operațiunea a spus, domnule, am mișcat ceva, uite, suntem minunați, am reușit. La mai multe totuși. Și cred, sincer, acum că nu se va întâmpla nimic până când drogurile nu vor fi considerate în România fenomen. Noi am făcut fenomen din lupta anticorupție și am mobilizat niște instituții. S-a ajuns la niște abuzuri uriașe, e adevărat, nu mai este Băsescu acum. Deci fenomenul acesta trebuie tratat ca fenomen și instituțiile statului structurate astfel încât să combată acest fenomen. Din toate punctele de vedere, nu doar în finalul ăsta. Și această temă, după cum vedem, lipsește total din peisajul minunatei competiții electorale. Da, Mircea, ce zici pe această temă? Eu sunt cel mai mare fan al acestor acțiuni, fără doar și poate. România este o țară sigură. Astăzi avem numai succesuri, s-ar spune într-o limbă română de europarlamentar. Numai succesuri avem. Cetățenii care au comis ilegalități, dar care nu fac parte dintr-un clan, au fost prinși. Captură uriașă de droguri în port. Iată, deci, autoritățile acționează exemplar și ne protejează pe noi cetățenii. În foarte scurt timp așteptăm ca o parte dintre cei care au participat la ceea ce a însemnat acea bătaie din Pantelimon să fie scoși, reținuți fiind, însă, mă rog, există această procedură prin care li se dă reținere, apoi sunt duși către locul de detenție. O să vedem exact că au fost multe declarații acolo și cu privire la, nu știu, posibile taxe de protecție și așa mai departe. Vedem dacă mai spun. Mic, nu așa zicea domnul din materialul de început? A fost un conflict mic.
nimic. Nice. Așa am vrut să luăm o noră mică și a fost un conflict mic. Vă dați seama, dacă își pun mintea să fie un conflict mare? Ei sunt capabili de mult mai mult. Păi asta zic. Bun, dacă sunt imagini și informații suplimentare în legătură cu acest subiect, revenim. Între timp mergem mai departe, căci e toamna evenimentelor extreme. După ce ciclonul Boris a făcut prăpăd în țara noastră, inundațiile au luat viața a 7 persoane, iar mii de case au fost distruse. România trebuie să se pregătească acum să facă față furtunii Ashley. O masă de aer polar va mătura vestul Europei începând de joi. Sunt deja coduri portocalii în Italia și Elveția, iar duminică va ajunge deasupra țării noastre, moment ce coincide și cu viitura de pe Dunăre. Intrăm în faza de pregătire înainte de viitura care vine pe Dunăre. Comparativ cu ce s-a întâmplat acum o perioadă, acum două săptămâni la Galați, aici știm că vine viitura și știm că este o situație care trebuie să fim extrem de atenți asupra ei, și putem anticipa. Asta este cel mai important lucru. Deci, putem anticipa, să ne pregătim și să luăm măsuri din timp. Aici nu mai există motiv ca oricare dintre autorități să fie luat prin surprindere, pentru că știm că vine viitura. Până sâmbătă, vreme caldă, ne așteptăm și începând din această după-amiază pe parcursul nopții și mâine, pe jumătatea de vest, așa cum am actualizat și prognoza pentru Banat și mai ales Oltenia, să avem cantități de cel mult 15-25 de litri pe metru pătrat la nivel punctiform, însă cu datele de azi, începând de sâmbătă și până luni, ne așteptăm în partea de vest, nord-vest, cu extinderea apoi în toată țara, la cantități mai mari, în sud, vest, sud și centru, și la nivel local, cantități cumulate de peste 80-100 de litri pe metru pătrat pe tot intervalul, 48 de ore. Vineri vom da cod portocaliu. Așa arată datele la acest moment. Apele Române, instituția care este responsabilă de protecția populației în caz de inundații, a fost înconjurată în ultimii ani de mai multe scandaluri. De la angajați trimiși în judecată pentru abuz în serviciu, la funcții de conducere ocupate fără experiența necesară și până la o întreagă rețea de rude angajate în instituțiile județene. Iar evenimentele recente din Galați și Vaslui au scos la iveală și o altă problemă a instituției. Lipsa de personal în teren, dar și investiții care nu s-au făcut la timpul lor. Ei bine, într-un interviu exclusiv pentru Antena 3 CNN, directorul instituției, dar și responsabilul de situații de urgență, au explicat ce s-a întâmplat de fapt la inundațiile de la începutul lunii. 7 morți, mii de oameni care au rămas pe drumuri, 7.000 de gospodării inundate și 77 de kilometri de drumuri județene complet distruse. Acesta este bilanțul tragic al inundațiilor de săptămâna trecută, când o viitură puternică a măturat 28 de localități din Galați și Vaslui. Două baraje piscicole au cedat atunci și mai multe diguri au fost rupte. Un raport al Curții de Conturi arăta că un astfel de dezastru se poate întâmpla oricând, pentru că mai mult de jumătate din cele 2013 baraje din țară funcționează fără o autorizație de siguranță. La fel și jumătate din digurile din România. Apele Române este instituția care ar trebui să verifice periodic aceste structuri de apărare civilă și să le consolideze. Timp de ani de zile am alocat pentru întreținere în Apele Române 48% din necesar. Puteau fi prevenite dacă exista o schemă de amenajare planificată în timp cu investiții constante multianuale. Pe lângă lipsa de investiții în anumite puncte critice, nici cei din teren nu sunt suficienți. Lipsesc 700 de specialiști care ar trebui să se ocupe de verificarea barajelor și a digurilor. De exemplu, cele două baraje care au cedat în Galați au fost verificate ultima dată acum 2 ani. Este nevoie de personal de întreținere care să fie suficient de motivat încât să rămână în sistem. Unul dintre oamenii din teren câștigă în jur de 3.000 de lei. Însă chiar dacă nu are personal specializat, instituția nu duce lipsă de șoferi. Sunt 3 șoferi la un angajat, însă direct directorul spune că acei oameni fac mai mult decât să conducă o mașină. Ei nu sunt șoferul nimănui, nu este un șofer de director sau un șofer de șef de serviciu. El astăzi poate să meargă pe teren cu inspecția, mâine poate să meargă cu laboratorul. Instituția mai mereu a fost înconjurată de scandaluri. Cel mai recent este legat de inginerul șef de la sistemul de gospodărire a apelor Iași, care și-a angajat toate rudele în instituție. De la soție, frate, cu metri și mulți fini. Directorul general spune că nu știe exact cum au fost angajați acei oameni. Referitor la cazul Bălan, o să cer corpului de control să analizeze în detaliu. Una din informațiile care mi-a parvenit, recunosc, nu am verificat-o pentru că, repet, nu am avut timp în aceste zile,
este că s-ar părea că sunt soț, soție, eu nu am de unde să știu dacă ei s-au căsătorit înainte de a se angaja la Apele Române sau după. Tot la administrația bazinală Prut-Bârlad a fost și un caz în care au intervenit chiar și procurorii anticorupție. Fostul șef al instituției, Avram Petru, a fost trimis în judecată după ce a pus în funcții de conducere două persoane, deși niciuna nu îndeplinea condițiile de vechime și experiență necesare. Puțin la felul în care arată harta de avertizare, o să vă atrag atenția asupra faptului că vedeți în cam toate zonele, cu excepția Zimnicei, dacă văd bine, da, săgeată în sus. Asta înseamnă că nivelul este în creștere. Dacă vă mai uitați cu atenție, veți mai vedea niște triunghiuri roșii. Asta înseamnă că este un nivel peste cota de pericol. Deci, în următoarele ore, lucrurile sunt complicate din toate punctele de vedere. Pe de-o parte, ceea ce știam că vine, ați văzut și în Ungaria, situația fluviului Dunărea. Pe de altă parte, furtuna Ashley, cea care se îndreaptă spre România și, din păcate, spun din nou, este foarte posibil să fie mai puternică decât Boris, ciclonul care acum două săptămâni a făcut inundațiile pe care le-ați văzut. Aș mai adăuga faptul că va ajunge nu în prima parte a acțiunii sale, ci undeva spre luni, probabil, poate chiar marți, săptămâna viitoare, din nou în zonele afectate. Brăila, Galați, vor ajunge și furtuna Ashley și Dunărea la un nivel foarte mare, peste cota de pericol. Adăugăm un avertisment important. Te rog. Lista asta. Și apoi o informație pe care eu nu înțeleg. Și tot scandalul legat de angajări, nepoate, neveste, amante, ce s-a mai revelat pe acolo. Știți că de fapt că fac asta și angajează așa nu e în regulă. Dar știți că de fapt adevărata problemă este că noi nu mai avem de ani de zile specialiști. N-ai pe cine să angajezi, pentru că nivelul... E aceeași discuție ca la polițiști, nu? Nu, la polițiști mai funcționează școala de la Câmpina și s-a și redus programul, cum am înțeles de la Radu. Adică... Dar aici nu ai pe cine, pentru că nu mai rezultă, cum ar veni, pe piață. Și nu vin, în primul rând, să se angajeze la instituția din fața statului, de pentru care concursurile... Nu avem inteligență artificială? Sigur se ocupă domnul Raed Arafat, dacă la asta te referi, adică o... Mă refer la obsesiile societății moderne care pentru orice au o aplicație și anumite aplicații, cum ar fi cea RoAlert, pot fi eficiente dacă sunt și folosite în momentul în care trebuie. Adică odată ce ai primit informația să o și dai mai departe. Eu am înțeles, da. Câtă vreme domnul Arafat poate să extindă sfera afirmațiilor sale publice și preocupărilor sale de la asta, care e corectă, e corect avertismentul său cu privire la categoria de populație care își dezactivează RoAlert-ul că nu vrea să fie deranjată, până la, hai să ne uităm un pic, că mai sunt niște treburi de făcut pe lângă asta cu aplicația, respectiv aia cu decolmatarea, cu digurile, cu... Bun. Adică ține zona de situație de urgență, cred, așa, nu știu, poate mă înșel eu, dar mi se pare că de zona de situație de urgență țin. Dar avem o informație ce vine de la Bruxelles, Strasbourg, din zona Parlamentului European. Știți că săptămâna trecută s-a discutat și votat în Parlamentul European o rezoluție privind inundațiile devastatoare din tot ceea ce a însemnat Europa Centrală și de Est, accentuându-se foarte multe lucruri ce s-au întâmplat, da? Inclusiv pentru România a fost făcută această rezoluție. Și există un amendament pe care îl vedeți afișat pe ecran, care spune foarte clar următorul lucru, că se cere practic... Parlamentul cere Comisiei Europene să permită în domeniul de aplicare al Fondului de Solidaritate al Uniunii Europene construcții publice și private de infrastructură, inclusiv noi baraje, că tot vorbeam despre asta, completarea celor existente pentru a preveni și să limiteze apariția daunelor majore cauzate de dezastre. Este un amendament la care doamna Diana Șoșoacă s-a abținut. Deci un europarlamentar român a votat
abținere. Am verificat dacă a fost ceva pe linie de partid. După cum vedeți, domnul Lazarus a votat pentru. Deci nu am... Eu n-am reușit să înțeleg. Spuneam că este o informație pe care radio nu reușește să o înțeleg. De ce să nu fii de acord cu... tocmai accesul României la bani europeni pentru, scrie foarte clar, da? Negru pe alb, construcții publice și private de infrastructură, noi baraje, completarea celor existente și așa mai departe. Nu, în actualul context, când România primește și 1,5 miliarde de euro ajutor de la Uniunea Europeană pentru inundațiile din zona Moldovei și efectele lor, evident că niciun român nu s-ar fi putut abține ca acest sprijin să continue, mai ales printr-un vot al Parlamentului European. Și există doar două variante, Sabina. Fie n-a știut cum să voteze corect, fiind începătoare în Parlamentul European, fie în calitate de agent al Rusiei s-a opus unui proiect foarte important de reabilitare de infrastructură românească. Ai dovezi ambele pentru ceea ce spui? Ce pentru anume? Povestea cu agentul Rusiei, ai dovezi? Ea s-a declarat. Oana? Un scurt comentariu, te rog, și mergem mai departe apoi. Eu nu înțeleg, adică nu înțeleg de ce, de ce se face. Pot fi foarte multe răspunsuri la această neînțelegere. Poate că era preocupată de următorul circ pe care să-l facă. N-a fost atentă și a greșit el buton, nu știu. Poate că nu este preocupată să voteze astfel de proiecte, nu le dă suficientă atenție și uite, n-a învățat vorba lui Radu, nici pe ce să apese în. Poate s-a împiedicat. Nu știu. Ce Mircea, ai tu o explicație? Nu. Eu am o propunere. Eu propun să ne propunem să nu încercăm să o înțelegem pe doamna Șușoc. Ce ziceți de această propunere a mea? Foarte bună. În drept urmare, hai să mergem mai departe. În unanimitate se aprobă. Da, s-a votat. Mizaler, doamnelor și domnilor, nu vom permite Caliban să devină o altă Gaza, e avertizmentul lansat de președintele Iranului după cea mai sângeroasă zi a conflictului dintre Israel și gruparea Hezbollah. Beirut anunță 558 de morți, dintre care, atenție, 35 de copii, în timp ce premierul Netanyahu îi somează pe libanezi să evacueze zonele în care armata sa lovește ținte Hezbollah. Pe măsură ce Statele Unite trimit forțe suplimentare în Orientul Mijlociu, oficialii americani declară pentru CNN că ne aflăm extrem de aproape de un război regional. Sunt imagini surprinse pe o șosea din nordul Israelului cu momentul în care una dintre cele peste 60 de rachete trase de Hezbollah în cursul dimineții ajunge la sol. În replică pentru barajele pe care Hezbollah le-a lansat încă din cursul nopții, armata israeliană a trimis din nou avioanele de vânătoare deasupra locațiilor grupării teroriste din sudul Libanului. De altfel, armata lui Netanyahu a postat pe X un mesaj prin care avertizează pe civilii din sudul Libanului să stea departe de clădirile folosite de Hezbollah, un semn clar că raidurile israeliene vor continua și în orele următoare. Civilii care au fugit din sudul Libanului acuză însă armata israeliană că nu se rezumă la bombardamente asupra clădirilor operate de Hezbollah. Aklaina biutna lian Israel am tadrub al madaniin wa bta'tadi alayhim. Ma am tadrub ahdaf askariya, am tadrub bas ahdaf madaniya faqat. Hadha al sabab inno tarakna biutna hifazan ala auladna wa ala atfalna. Schimbul aproape neîntrerupt de focuri dintre Israel și Hezbollah a determinat mai multe companii aeriene să-și anuleze zborurile către Tel Aviv, în timp ce școlile din mai multe localități din nordul țării au fost închise. Între timp, președintele Iranului avertizează că țara sa ar putea sări în ajutorul Hezbollah. De teamă că atacurile dintre Israel și Hezbollah se vor transforma într-un război regional, Statele Unite trimit întăriri militare în Orientul Mijlociu. If international organizations cannot make this individual sit down and stand down, and they keep allowing someone who unfortunately has the means to commit such atrocities, then naturally we will give the appropriate response. Pentagonul a refuzat să specifice însă numărul exact sau misiunea forțelor desfășurate. În tot sudul Libanului, Hezbollah și-a amplasat armele în casele civililor. Armata israeliană arată modul în care Hezbollah se ascunde în spatele unor scuturi umane. Fiți atenți la aceste imagini. This is southern Lebanon. There are dozens of Lebanese villages along approximately 80 kilometers of the border with Israel. For over 20 years, Hezbollah has deployed its arms, such as cruise missiles, rockets, launchers, and explosive UAVs, inside civilian homes hidden behind the Lebanese population. Let's look at an example that we identified a few weeks ago. This is a Russian-made
DR3 cruise missile hidden inside of a home. The IDF identified the terrorists making an opening in the building that exposed the missile. We are monitoring these activities, locating the weapons and eliminating them with precise intelligence-based strikes. The IDF is operating and will continue to operate in defense of the citizens of Israel wherever required. Radu Tudor, hai să ne explicăm puțin aceste imagini. Sunt publicate, spuneam, de israelieni, deci trebuie să ținem cont de asta, că vine dinspre ei partea aceasta de informații, însă dacă lucrurile stau așa, înseamnă că în cam fiecare clădire este ascunsă câte o armă. Avem lecția Gaza. Gaza de sub pământ, mult mai relevantă decât Gaza de deasupra pământului. Despre tunelurile din Gaza știm că sunt mai lungi decât metroul de la Paris. Au 500 de kilometri. Și ce am văzut scos la suprafață de acolo ne-a îngrozit pe toți. Sutele de milioane, miliardele de dolari pe care guvernul Hamas din fâșia Gaza le-a primit ca să creeze spitale, școli, grădinițe, le-au băgat în tuneluri și le-au umplut de armament. Același lucru se întâmplă și în Liban. Libanul de dedesubt este mult mai periculos și mult mai dur din toate punctele de vedere decât Libanul frumos și turistic de deasupra. Hezbollahul a reușit, din păcate, să țină această țară o statecă de 10 și 10 de ani și vedeți că chiar după multe bombardamente israeliene, ei reușesc în continuare să lanseze 300 de rachete, cum s-a întâmplat ieri spre nordul Israelului. E o luptă pe care nu știu cine o poate câștiga, pentru că nu știm exact ce au creat miliardele Iranului în subteranul Libanului pe mâna Hezbollah. Și jocul acesta de gherilă al organizațiilor teroriste e mult mai bine stăpânit de ei, care de zeci și zeci de ani au această practică să fie subteran, să folosească scuturile civile drept protecție pentru rachetele lor, decât israelienii care se chinuie să depisteze, elimină câte ceva și apoi mai apar ca furnicile la suprafață alte mușuroaie. E, din punctul meu de vedere, un război fără sfârșit. Hai să ne mai uităm și la altă zonă cu un alt război. Donald Trump îl atacă pe Volodymyr Zelensky, aflat în Statele Unite, pentru a-și prezenta planul de victorie în războiul cu Rusia. Candidatul republican la Casa Albă susține că președintele Ucrainei primește 60 de miliarde de dolari de fiecare dată când vine în SUA, ajutor pe care Trump îl cataloghează drept o risipă. De altfel, potrivit lui Trump, Zelensky ar vrea ca democrata Kamala Harris să câștige cursa prezidențială după ce liderul de la Kiev a calificat drept inacceptabil planul prin care fostul președinte american susține că poate încheia în 24 de ore războiul din Ucraina. Sunt imagini cu Volodymyr Zelensky și cancelarul Germaniei Olaf Scholz la misiunea permanentă a Ucrainei pe lângă Organizația ONU din New York. Discuția dintre cei doi oficiali nu a avut însă rezultatul sperat de liderul de la Kiev. Scholz a refuzat categoric solicitarea insistentă a președintelui Zelensky de a permite Ucrainei să folosească rachete cu rază lungă de acțiune pentru a lovi teritoriul Rusiei. Acest lucru nu este compatibil cu poziția mea personală. Nu vom face asta și avem motive foarte serioase. A transmis cancelarul german aflat în Statele Unite pentru lucrările adunării generale a ONU. Adunare generală a ONU, în cadrul căreia va lua cuvântul și Volodymyr Zelensky, care a fost întâmpinat pe pământ american de guvernatorul din Pennsylvania, stat în care liderul de la Kiev a vizitat o fabrică de armament. United States helped us from the very beginning of full-scale war, but we still count on continuing support. We are thankful to President Biden, bipartisan support, and thanks to such plants and such workers, officers, soldiers, surgeons, for such support that you stay with us. Planul de victorie pe care Zelensky îl va prezenta joi președintelui american Joe Biden include 4 puncte cheie, printre ele și cerința respinsă tranșant de cancelarul Germaniei, permisiunea de a folosi rachete cu rază lungă de acțiune pentru a lovi teritoriul rus. Planul victoriei este un plan care consolidează rapid Ucraina. O Ucraina puternică îl va forța pe Putin să se așeze la masa negocierilor. Diferența de această dată este că Putin își va da seama de profunzimea acestui plan și de angajamentul partenerilor noștri de a ne consolida și își va da seama de un lucru important. Dacă nu este pregătit să pună capăt acestui război în mod drept și echitabil și vrea din contră să încerce să continue să ne distrugă, atunci Ucraina consolidată nu i-o va permite.
Întrebat de jurnaliști ce s-ar întâmpla dacă planul său de victorie va fi respins de Joe Biden, Zelensky a transmis că acesta este un gând îngrozitor. Ar însemna că Biden nu vrea să se încheie acest război în niciun fel, în care îi se neagă Rusiei o victorie. Un plan pentru încheierea războiului dintre Rusia și Ucraina are și candidatul republican la Casa Albă, Donald Trump, doar că Zelensky îl califică drept inacceptabil, pentru că prevede, printre altele, ca Ucraina să nu adere niciodată la NATO. $60 billion. He wants them to win this election so badly. But I would do differently. I will work out peace before I'm even before as president elect. If I win this election, the first thing I'm going to do is call up Zelensky and call up President Putin, and I'm going to say, you gotta make a deal. This is crazy. Între timp, Kremlinul a venit cu prima reacție la planul de victorie pe care Zelensky urmează să-l prezinte în Statele Unite. Credem că nu trebuie analizate rapoartele mass media. Dacă în surse oficiale apar informații în acest sens, le vom analiza, desigur. Există o mulțime de informații contradictorii și nesigure cu privire la aceasta, așa că suntem foarte precauți în această privință. Potrivit Reuters, planul victoriei pe care Zelensky îl va prezenta inclusiv celor doi candidați la Casa Albă, Kamala Harris și Donald Trump, va acționa ca o punte către un summit de pace pe care Kievul dorește să-l țină la sfârșitul anului, summit la care va fi invitată și Rusia. Revin în doar câteva clipe după publicitate, vă aștept. Din nou în direct, autoritățile române nu vor să dea mai multe detalii despre deputatul ucrainean care a fugit peste graniță ca să scape de procesul penal din țara lui. Așa că în acest moment, cu excepția polițiștilor de la imigrări, nimeni nu știe exact unde se află. Ucrainenii îl caută pentru a-l aduce în fața judecătorilor de la Kiev, însă el nu poate fi extradat pentru că beneficiază de statutul de refugiat de război, acordat la nivelul întregii Uniuni Europene. Potrivit ultimelor informații, Andriy Odarchenko, deputatul ucrainean în vârstă de 45 de ani, ar fi trecut ilegal granița cu România pe 19 septembrie. Ultima persoană care l-ar fi văzut, susțin autoritățile ucrainene, ar fi șoferul său. Aceasta este fâșia verde dintre România și Ucraina. Practic, zona împădurită este deja în țara vecină și este pentru cei mai mulți care vor să fugă de război, dar și pentru cei care vor să fugă din Ucraina, cea mai facilă trecere spre România. Este locul prin care acesta ar fi trecut prin țara noastră. O oră mai târziu s-a predat poliției de frontieră din Vicovul de Sus. Aceștia i-au întocmit dosarul penal pentru trecerea frauduloasă a frontierei, după care deputatul ucrainean a cerut o formă de protecție pentru persoana sa, fiind îndrumat apoi spre Inspectoratul General pentru Imigrări. De altfel, polițiștii de la imigrări sunt singurii care știu cu exactitate locația în care deputatul ucrainean s-ar afla. Ce știm cu certitudine este faptul că nu i s-a impus nicio restricție. În aceste condiții, acesta poate părăsi oricând teritoriul țării noastre și poate călători în oricare alt stat al Uniunii Europene. Acum oficialii din Ucraina îl caută pentru a-l aduce în fața judecătorilor de la Kiev. Însă el nu poate fi extradat pentru că beneficiază de statutul de refugiat de război acordat la nivelul întregii Uniuni Europene. În țara sa, deputatul era cercetat pentru fapte de corupție. Acesta ar fi încercat să-l mituiască pe șeful Agenției de Stat pentru Restaurarea și Dezvoltarea Infrastructurii. Mita ar fi fost oferită pentru a obține fonduri destinate reparației unor clădiri la Universitatea de Stat pentru Biotehnologie, unde Odarchenko încă ocupa funcția de rector. Revenim imediat după publicitate. Kelemen Hunor, liderul UDMR, vine în fața națiunii. O să discutăm despre principalele dezbateri, să spunem, din zona politicului, dar și ce va face Kelemen Hunor dacă va câștiga președinția României, pentru că știți, candidează. Revenim în foarte scurt timp. Este ora 20, bun regăsit în fața națiunii în această seară. Este Kelemen Hunor, președintele UDMR. Vă mulțumim foarte mult pentru prezență. Mulțumesc pentru invitație. Și candidat la președinție. Discutăm și despre asta. Discutăm și despre asta. Radu Tudor și Mircea Badea în continuare alături de mine. Pornim de la o epopee a drumului președintelui Klaus Iohannis pentru o candidatură la parlamentare, care se dovedește, această epopee, a fi una tot mai complicată. Biroul Electoral Central, cel care trebuia să emită un punct de vedere, a amânat din nou ședința decisivă și este în certuri cu cei de la PNL. Astfel că lui Iohannis îi rămân puține variante pentru a candida la parlamentare fără să beneficieze de sprijinul PSD. De una pare a fi însă exclusă demisia din funcția de președinte.
Liderul PNL Nicolae Ciucă a declarat că în momentul de față nu există o susținere a demersurilor politice ale PNL în interiorul coaliției, motiv pentru care va exista o atitudine pe măsură. A fost o discuție pe care am avut-o cu premierul Marcel Ciolacu. Am convenit amândoi că este nevoie de această clarificare. În momentul de față observ că există mai multe poziții și o dezangajare de la acest proiect. Ca atare, în momentul în care noi discutăm, este clar că nu există o susținere a demersurilor politice în interiorul coaliției, motiv pentru care vom avea o atitudine pe măsură. Spuneți că ați avut o discuție cu domnul Ciolacu. Putem înțelege de aici că inițial domnul Ciolacu și PSD au promis că vor susține acest proiect de lege? Eu am discutat cu domnul Marcel Ciolacu, nu cu partidul. Ca atare, înțelegerea a existat pe acest demers. După acest moment, mai aveți încredere în Marcel Ciolacu? Este discutabil. Situația tensionată dintre cei doi lideri ai coaliției de guvernare ar fi intervenit după ce PSD a refuzat să susțină amendamentul Iohannis, prin care președintele României ar fi putut să candideze pe listele PNL la alegerile parlamentare, fără să fie nevoit să demisioneze din prima funcție în stat, așa cum prevede Constituția României. V-ați părerea dumneavoastră de vineri? Sau Partidul Național Liberal încă din primăvară să veniți cu această modificare legislativă? Nu am avut o astfel de discuție. Dar când au început discuțiile despre această... Înseamnă că mint. Potrivit unor surse liberale, relația dintre cei doi lideri politici se va rezuma strict la chestiuni ce țin de guvernarea României. În altă ordine de idei, potrivit site-ului Antena3.ro, juriștii Partidului Național Liberal nu au reușit să trimită un e-mail corect către Biroul Electoral Central, în care să solicite un punct de vedere pentru posibilitatea ca președintele Klaus Iohannis să poată candida la alegerile parlamentare din decembrie. În e-mailul trimis, PNL nu a atașat și documentele necesare. Astfel, potrivit unor surse din Biroul Electoral Central, liberalii au trimis un e-mail fără a atașa și documentele la care făceau trimitere. Potrivit corespondenței obținute de Antena 3 CNN, Beck le-a răspuns acestora să trimită toate documentele la care fac referire. Sesizarea liberalilor ar fi trebuit discutată încă din ședința de luni a Biroului Electoral Central, însă a fost amânată pentru joi, din cauza că reprezentantul PNL în Beck a lipsit. Ședința a fost reprogramată pentru joi, iar ulterior a fost mutată vineri după corespondența eșuată dintre PNL și BEC. E păcat să nu vedem și continuarea. Marcel Ciolacu a postat în urmă cu mai puțin de jumătate de oră un singur comentariu, citesc din domnul Ciolacu: nici domnul Ciucă, nici domnul Iohannis împreună sau separat nu au fost în programul meu pe 3 aprilie, ca să nu se mai încurce domnul Ciucă în explicații, și sigur pune programul primului ministru Marcel Ciolacu din data de 3 aprilie 2024. Acum nu-mi dau seama dacă întâlnirile de acest tip sunt în programul oficial al premierului sau nu. Kelemen Hunor, cum vedeți ceea ce se întâmplă în acest moment în zona coaliției și discuția despre Klaus Iohannis? Cum vă poziționați? În primul rând, este clar că în acest moment în coaliție lucrurile stau destul de haotic. Nu pot să spui că există stabilitate politică în România. Nu există, de fapt, de mai bine de un an de zile. Uitați-vă la buget, la tot ce s-a întâmplat în acest an și... Dacă asta e stabilitate politică, atunci haideți să definim haosul, cum e haosul, dacă asta e stabilitate politică. Sigur, liderii de la Partidul Național Liberal sunt datori domnului președinte Iohannis, fiindcă președintele Iohannis i-a ținut la guvernare 5 ani fără să câștige alegerile. Și la un moment dat trebuie să plătești această factură. Din 2019, exact acum 5 ani, când a fost... dat jos guvernul condus de Viorica Dăncilă, a venit domnul Orban și de atunci PNL-ul iese la guvernare. În 2020 au pierdut alegerile, sunt la guvernare în continuare. Deci, din acest punct de vedere, într-adevăr, e un rezultat politic și acest rezultat, în acest moment, trebuie mulțumit președintelui Iohannis, nu altcuiva. BUDMR-ul susține această idee de modificare? Nu, că îmi pare că oricum nu prea mai contează calculul. Dar eu n-am vrut să intervin eu să spun că nu vom susține, fiindcă nu este cazul să spunem noi ce vom face, fiindcă ei au majoritate.
PNL, PSD în acest moment are majoritate. Nici nu înțeleg de ce ar cere ajutor din altă parte. Dacă ei nu se înțeleg, nu se poate ajuta nici pe unii, nici pe alții, fiindcă majoritatea în acest moment în Parlamentul României pentru guvernare este PSD, PNL. Punct. Deci ei trebuie să găsească o soluție pe de o parte. Pe de altă parte există o chestiune de principiu. Nu dai o lege pentru o singură persoană. Deci principiul juridic este că legea trebuie să fie generală pentru toată lumea. Dacă juriștii de la PNL ar fi venit cu o modificare, cu un amendament în care se spune că indiferent despre cine este vorba, poate candida fără să fie membru de partid pe listele unui partid, înțelegea și domnul Iohannis că este și pentru el. Dar asta e o altă discuție. Aici, sigur, eu spun doar că, din punct de vedere juridic-constituțional, ar fi existat o soluție, dar nu știu de ce au găsit această soluție care nu este nici constituțională, nici corectă din punct de vedere politic. Nu avem cum să susținem în această variantă, dar am spus încă de săptămâna trecută. Radu Tudor, întrebare, te rog. Matematica ne arată că după alegerile de la 1 decembrie, alegerile parlamentare, cele mai mari șanse pentru o nouă majoritate le au tot PSD și PNL. Așa se va întâmpla, sunt convins. Așa se va întâmpla, sunteți convins. Păi eu, chiar dacă s-au certat Nicu și Marcel? Absolut, dar uitați-vă ce s-a întâmplat în 2020, când președintele Iohannis făcea o campanie anti-PSD, totul era împotriva PSD-ului, apoi au guvernat împreună, guvernează împreună. Dacă domnul Ciucă face o campanie... împreună? Nu, în 2020 nu a fost împreună. A fost din 2021. Da. Deci la 9 luni după alegeri. Fiindcă în octombrie, noiembrie s-a format această coaliție, care în acest format merge de anul trecut. Dar când domnul Ciucă spune că nu vor guverna împreună, eu mă uit la declarațiile domnului Iohannis din 2020. Și cred că vor guverna împreună. Sau vor încerca. Păi acum nici nu-și mai vorbesc, nu-și mai răspund la telefon. Se resetează totul după alegerile parlamentare. O să le treacă supărarea brusc pe 1 decembrie seara când vor vedea că fac majoritate? Nu știu dacă pe 1 sau pe 8, dar o să treacă la un moment dat. Nu faci politică la supărare. Poți să te superi și eu m-am supărat de foarte multe ori în politică. Dar oamenii nu așteaptă politicieni supărați. Oamenii caută politicieni care au soluții, nu politicieni supărați și bosunflați. Ce ministere va avea UDMR în guvernul PSD-PNL? Nu știu, nu contează, nu discutăm, nu e un subiect care ne interesează astăzi. Nu pot să cred. E un subiect care ne va interesa eventual după alegeri, dacă condițiile și matematica... Surse din presă spun că ați vorbit deja cu Marcel Ciolacu să participați la viitoarea guvernare. Nu am vorbit cu nimeni despre viitoarea guvernare, nici cu Marcel Ciolacu, nici cu Nicolae Ciucă, deci chestiile astea se vorbesc după alegeri, nu înainte de alegeri. Cine ar fi credeți? O greșeală să abordăm noi acest subiect înainte de alegeri. Participarea de principiu, nu că vă administrația internele și sănătatea din nou. Nici de principiu nu poți vorbi așa ceva. Fiindcă asta înseamnă că pui căruța în față, nu pui căruța în față. Cine credeți că va fi președintele României? Nu știu. Decid românii. Deci, habar n-am. Deci e un an total atipic. Uh-huh. Nici nu știu cine... vor fi în turul 2. Nu? Nu puteți prezice de acum? Nu, n-am cum. Dacă dumneavoastră puteți, înseamnă că aveți un puteți talent, exclude sunteți Cassandra politicii românești. Nu știu, abar n-am. Puteți exclude anumite personaje din ceea ce în vedeți? În acest moment sunt 4-5 candidați care sigur că au șansa să intre în turul 2. Deci, din acest punct de vedere, ok, putem limita această competiție la 5 persoane, dar eu nu sunt analist politic ca să fac astfel de... Nu, dar sunteți... Nu vreau să intru... Sunteți un politician cu foarte... Da. Sondaje? Noi nu facem sondaje a pentru public. Regional. Nu, deci facem când facem cum credem noi că e bine pentru noi și să înțelegem noi ce gândesc cu oamenii și cam care este trendul, dar noi nu facem sondaje săptămânal și mai ales nu facem pentru public, să folosim ca un instrument politic. Acum măcar o dată pe lună mă interesa scorul PNL în sondajul UDMR. Deci, noi când facem sondaje, vedem exact fotografia pe moment și știm ce urmează, cum am știut și înainte de alegerile europarlamentare, că vom fi undeva peste 6%, dar nu am știut. În acest moment știți unde sunteți? Da, deci știm că dacă mâine, sau mă rog, duminică
am avea alegeri, atunci am fi peste 6%. Peste 6%. Un procent foarte bun de discutat și pentru susținerea în turul 2. Nu întâmplător vă întreb cine credeți că ar putea... Deci e un subiect la care n-am cum să răspund. Deci degeaba îmi puneți acest subiect. Nu vă întreb pe cine veți susține. Nu vă întreb pe cine veți susține. Ca politician n-aveți voie să spuneți, nu vă răspund la întrebare. Vă întreb... Găsiți-o n-am cum răspuns. Să răspund. Nu pot. Nu am răspuns la această întrebare. Nu știu cine va intra în turul 2. Deci, ce fel de calcule faceți? Cam acesta este întrebarea. Ce fel de calcule faceți pentru perioada următoare? Știind facem unde campanie, sunteți? Nu calcule. Campanie, nu calcule. Cum putem și noi, dar nu facem calcule. În acest moment e perioada când strângem semnăturile, săptămâna viitoare depunem la BEC, cum o să depună și ceilalți, și facem campanie. Facem în acest moment campanie electorală, preelectorală și apoi electorală. Este cineva pe care nu-l susțineți indiferent de ceea ce se va întâmpla? Cum adică? E cineva pe care îl excludeți? Dintre prezidențiabil? Da, absolut. Deci, știți și dumneavoastră, am spus de câteva ori, nu este cazul să și nu poate să aibă susținerea noastră nici George Simion, nici Diana Șoșoacă. Dar nici nu cred că vor intra în turul 2, deci asta e o altă discuție. Deci aici există o incompatibilitate, deci știți foarte bine. Nu spun o noutate. Mircea, te rog. Vor intra în turul 2 amândoi. Amândoi, nu. Da, corect. Okay. Spuneați că ceva mai devreme că, mă rog, dacă asta e stabilitatea, cum ar arăta haosul? Bun, dar pentru noastră, cum ar arăta stabilitatea? Predictibilitate, cel puțin în zona economică și în zona legislativă. Zona economică și în zona... Pentru că tocmai... Asta n-am văzut niciodată, cred. În zona bugetară... Guvernăm împreună. Și în acest moment nu există această predictibilitate. În zona bugetară. În zona bugetară, în zona de impozite, în zona economică. Uitați-vă la... Inflația scade, pensiile cresc. Ce nu-i predictibil aici? Da, asta e predictibil și datoria publică crește. Crește, e predictibil. Știam deficitul crește mult peste așteptări, e predictibil. Deci nimic nepredictibil. Dacă asta este ok, PSD, atunci PSD, îmi pare rău. Poftim? Asta spune PSD, și Mircea, da. Deci, realitățile astea vor continua, da. Așa se vede în acest moment. Când Marcel Ciolacu spune că va împărți puterea, scuzați-mă, și repetă acest lucru de fiecare dată, pun și eu întrebare, cu cine va împărți puterea dacă câștigă? Exact. Cu Nicu sau cu Iohannis? Nu cred că... Poate cu dumneavoastră, nu e o variantă? Va împărți puterea cu Lasconi sau cu Simion? Nu, dar să împarți puterea dacă, cu 6%... Va numi un prim-ministru, nu de la PSD, a zis dintr-un alt partid. Ați introdus o nuanță interesantă. Spuneți că dacă va câștiga Marcel Ciolacu alegerile... El a zis, nu eu. Da, da. Deci, am spus, încercat să citesc, dar n-am reușit. Cu cine va negocia? Cu Nicu sau cu Iohannis? Credeți că președintele Iohannis ar putea să redevină președintele PNL? Probabil că da, este o variantă. Și dacă câștigă Nicolae Ciucă prezidențialele și dacă pierde. Deci acolo eu iarăși... Deci în ambele variante... Vreau să citesc pe Crin Antonescu, dacă se poate, fiindcă el este cu această idee și el cunoaște foarte bine... Și creditați această idee ca posibilă. Da. De ce nu? Interesant. Deci Klaus Iohannis revine la PNL. Bun, asta deci aveți că... impresia că în acești ani care au trecut, președintele Iohannis n-a avut niciun cuvânt de spus în deciziile politice de la PNL? Cel mai important cuvânt. Întrebarea este dacă are pe mai departe. Da? Întrebarea este dacă are pe mai departe și dacă va reuși... Caută, domnul președinte, undeva un teren în politică și acolo e terenul acum. Mă rog, eu nu cred că coaliția asta e creația domnului Iohannis. Eu cred că s-a decis și domnul Iohannis n-a avut încotro și a executat. Așa cred. Sunt oarecum sceptic că va fi domnul președinte, că domnul Iohannis va deveni președinte la PNL, pentru că văd că este într-o disgrație. E căzut într-o disgrație. Pare din ce în ce mai evident că e într-o disgrație din punctul de vedere al forțelor care contează în România. Ca atare, nu-mi dau seama dacă încă nu și-a găsit job. Pare deci că e într-o disgrație și mi-e greu să cred că va găsi job la PNL. Domnul Badea, uite, eu umblu destul de mult prin țară cât pot și eu și niciodată n-am auzit nicio întrebare de la niciun cetățean
ce se va întâmpla cu președintele Iohannis după 21 decembrie? Dumneavoastră, mergeți mult prin țară. În afara țării mergeți? Eu rar, în ultima perioadă rar, din păcate. M-aș duce, dar rar. Da. Apropo de această țară, care sunt principalele probleme pe care le are, în opinia dumneavoastră? Și cum pot fi remediate? Eu plec de la următoarea idee. Sunt două chestiuni fundamentale pentru orice stat, pentru orice societate, și vorbesc de oameni, de chestiunile demografice, de natalitate și de încredere și speranța. În politică, marfa, între ghilimele, cea mai de preț e speranța și încrederea. În acest moment lipsește și speranța, lipsește și încrederea. Pleacă oamenii din țară, natalitatea e foarte scăzută. În acest moment, dacă continuăm trendul, putem spune liniștit că în 2040 toate sistemele mari se vor prăbuși. Sănătate, pensii, sistemele sociale. În 2050 vom avea o țară foarte frumoasă, mare, poate că vom avea și autostrăzi și în vest, și în est, și în sud, în toate direcțiile, nu vom avea popor. Asta este problema cea mai mare. Și dacă ne uităm la piramida de vârstă, lucrurile stau și mai rău. Din păcate. Și de unde vine soluția? Și trebuie să ai o politică publică de, pe termen foarte, foarte lung, de a susține familiile tinere, de a crea locuri de muncă, de a asigura creștere economică și de a reda speranța. Că în țara ta, pe pământul tău natal, poți să construiești un viitor. Este cel mai greu lucru făcut în acest moment. E ușor să faci un spital dacă ai bani. E ușor să faci o autostradă dacă ai bani și ai tehnologie. Dar să redai speranța e foarte, foarte greu. Și eu plec de această idee. Degeaba faci altceva dacă oamenii vor pleca și vor vota cu piciorul în continuare, nu ai rezolvat nimic. Și aici soluțiile sunt, nu într-un an, nu în doi ani. În primul rând, mentalitatea trebuie schimbată, trebuie un model, președintele trebuie să fie un model. Există în acest moment, sigur, vă excludeți că nu aveți cum să faceți această analiză, dar uitându-vă la ceilalți contracandidați, este vreunul, în opinia dumneavoastră, care poate fi un model? În acest moment încă n-am văzut proiectele lor, propunerile lor, fiindcă suntem în pe toți, adică nu au apărut peste noapte. Campanie cu afișe, cu notele de la bacalaureat, la facultate, la... Ale dumneavoastră sunt bune? Sunt, deci eu n-am o problemă, dar să discuți în campania prezidențială despre notele din 86 al lui Ciolacu... Bun, am discutat și despre aria cercului, nu? Adică... Nu e neapărat o chestiune care... Dar nu asta este problema. Problema este că trebuie să vină oamenii cu oferte. Trebuie să spună care sunt problemele României reale. Trebuie să spună și ei, nu numai eu sau ceilalți. Și atunci putem spune dacă au capacitatea de a reda speranța, dacă au capacitatea de a crește încrederea între stat și cetățean sau cetățean și stat, că eu pun cetățeanul pe primul loc, că statul e pentru cetățean și nu invers, dacă reușesc să crească încrederea între cetățeni și între diferite segmente sociale și apoi, sigur, putem discuta și de speranță și de proiecte concrete. Președintele nu trebuie să se ocupe de drumuri județene și comunale, de apă potabilă și de gaz introdus pentru nu știu ce comună. Asta este treaba primăriilor și treaba guvernului, dar viziunea, direcția și modelul trebuie să vină de la președinte, fiindcă oricum președintele României, și Băsescu, și Iohannis, dar și Iliescu, și Constantinescu, conform Constituției, au prerogative în executiv, dar au o putere informală mult mai mare decât ceea ce scrie în Constituție. Și va fi așa în continuare. Deci nu se va ocupa președintele doar de reprezentarea țării în instituțiile europene și de securitate și de apărare și ordine publică. Va avea rol, cum a avut și Iohannis, și Băsescu, de Iliescu știu mai puțin. Sunt modele diferite. Vreau să vă întreb ce rol va juca conceptul de autonomie teritorială pe criterii etnice în programul dumneavoastră de candidat la președinție. Deci, eu vorbesc de fiecare dată de descentralizare și de subsidiaritate. Și acolo unde trăiesc comunități etnice, acolo competența lingvistică are un rol important, fiindcă trebuie să ții legătura cu cetățenii de acolo. Și asta este ideea la care trebuie să ne gândim cu toții când vorbim despre autonomia locală, despre descentralizare și despre, bineînțeles, pe principiul subsidiarității, competențe decizionale la nivelul autorităților locale. Că eu vreau și pentru Constanța, și pentru Iași, și pentru Suceava, pentru toate regiunile, comunitățile locale știu cel mai bine
ce au de făcut. Problema e că în acest moment capitala are o țară, nu țara are o capitală. Și totul se rezolvă sau nu se rezolvă mai degrabă din București. N-aș spune treaba asta. Consiliile județene sunt destul de puternice. Nu sunt, fiindcă nu au bani. Consiliile județene primesc, nu au bani. Deci au venit... Sunt președinți de consilii județene care au pe mână 100-200 de milioane de euro pe an. Deci altceva când accesezi fonduri și europene și primești la bugetul național. Aici care sunt veniturile Consiliului Județean, domnul Radu Tudor? Într-un județ mare de 300 de milioane de euro. Care sunt veniturile din impozite și din taxe la nivel de județ? Nu știu există, exact de fapt, dar suma pe care o administrează da, municipiile, da, localitățile, da, din impozitul pe venit și taxe locale și taxe Primăria București are 1 miliard de euro, primăria sectorul 1 miliard de euro, primăria nu Constanța sunt județe, nu 150 județe, de milioane. Nu sunt județe. La mine, la Constanța, 150-200 de milioane de euro. Dar asta înseamnă municipiul Constanța, nu județul, județul. Ziceți dumneavoastră. Județul nu are venit. Bun, da. Și în Harghita, Covazna și în Mureș și în Bihor, banii sunt administrați de primar, de președintele CJ. Nu-i suflă nimeni în iau. Și în continuare, eu cred că aceste chestiuni, marea majoritate a lucrurilor, trebuie duse la nivel ziceți de să nu comunitate mai stea, locală. Iertați-mă, ziceți să nu mai stea în pixul Bucureștiului, cam asta ar da, fi ideea? Da, asta am spus, asta spun, asta spunem de foarte mult. Dar n-ar fi timp. Atunci 41 de viziuni? Nu, și nu, lucruri nu, care nu, să se bată cap în cap, nu, să vedem... Nu, fiindcă marile proiecte naționale oricum se fac de la București. Autostrada nu va construi nici un oraș, nici o comunitate, nici infrastructură rutieră nu va construi nimeni, nici un județ, nici un municipiu de reședință. Deci sunt chestiunile care trebuie... Dezvoltarea regională fac regiunile de dezvoltare, nu fac județele. Dacă se vor armoniza aceste concepte și viziuni, ok, se potrivesc, dacă nu, nu. Deci, din acest punct de vedere, sigur că tot ce înseamnă infrastructură mare națională se face de la București. Dar de ce trebuie să semneze ministrul pentru un pod în nu știu care comună? Sau pentru o potecă? Sau pentru un drum forestier? De ce trebuie să vin București să ceri aprobare de la minister pentru a pune la punct un drum forestier? Mircea, te rog. Da, asta vreau să vă întreb. Presupunem că ați avea, n-ar mai fi această centralizare, e adevărat, de multe ori bizară în paradigma pe care o subliniați. Care ar fi top 3 lucruri pe care le-ați face fără să mai depindeți de pixul Bucureștiului? Tot ce înseamnă dezvoltare locală. Deci asta, deci dezvoltarea orice... locală e o abstracțiune. Nu este o abstracțiune, e abstracțiune dacă nu cunoști. Fiindcă adică ce? Fiecare... Instituțiile de cultură? Concret. Instituțiile de învățământ, bineînțeles problemele sociale, tot ce înseamnă zona socială nu trebuie să fie aprobate de la București și sunt foarte, foarte multe chestiuni care la nivel local... dezvoltarea de infrastructură locală. Dați-mi un exemplu, locală. Ce nu s-a putut face la Miercurea Ciuc da. Din cauza că n-a vrut Bucureștiul, ca să știm exact. Deci, de la București, nu e vorba de Miercurea Ciuc sau de Constanța. De la, la București există anumite proiecte care sunt valabile pentru toată țara. Poate că în acest moment Miercurea Ciuc are nevoie de altceva. Poate că acolo deja lucrurile sunt făcute în anumite zone, trebuie să aibă această flexibilitate, posibilitate de a alege altceva. La Ministerul Dezvoltării, de ce am ales noi un meniu pentru primari, pentru toată țara? Fiindcă nu am vrut să-i obligăm din PNRR și din Salini pe fiecare primar să facă același lucru, să mai construiască încă o sală de sport, să mai construiască încă o grădiniță, să mai construiască încă o creșă. Am spus, doamne, ce se, poți ce să alegi, se potrivește ai, da, ai un meniu de 10, 12, 15 puncte și de acolo alegi ce ai nevoie. Nu spun eu din București că ai obligația. Era o perioadă când toată lumea construia săli de sport exact la fel, în toată țara. E ok? Nu e ok. Acum, în zonele depopulate, evident că n-ai ce să faci cu sălile de sport. Noi am spus, doamne, avem nevoie de creșe. Am propus, când am avut această posibilitate în 2020, în decembrie, 255 de creșe pentru toată România. Fiindcă o familie tânără, o mămică, un tată vrea să meargă înapoi la muncă după un an, după 2 ani. Nu poate să stea 3 luni, nu. Nu vrea să stea cu copilul. Și atunci trebuie să aibă o instituție în care poate lăsa copilul. Și la țară e deja o problemă, fiindcă poate da, lucrează și bunica. La noi sunt niște cozi internale zile întregi, cu noaptea în cap, la 4 dimineața se ducă stea la coadă pentru un loc la grădină. Da, și acum oamenii se luptă pentru un loc la creșă. Și am spus 255 de creșe să construim în 5 ani, 6 ani de zile. Acum am auzit că vor să taie 90 de milioane de la programul de creșă. Bine, băieți, dar acum spuneți, explicați oamenilor de ce și unde veți pune acei bani. Păi vă spun eu, la primarii de partid.
Nu știu. Pare că nu apreciați totuși reușita programului România Educată. Să fie oare adevărat? Eu o duc pe fetița mea dimineața la școală, înainte să mă urc în avion să vin spre București. Au toți, în clasa 4-a, 5-a, 3-a, niște valize. Parcă pleacă la... Rolere. Rolere, da. Parcă pleacă în călătorie de o săptămână. Că nu poate ridica. Că pui rucsacul în spate, cade în spate copilul. Deci 40 de ore să stea un copil în clasa 7-a, în clasa 8-a, săptămâna, cât stă un adult la locul de muncă, e crimă. Deci, de ce scoatem noi pe bandă rulantă analfabeți funcționali? Fiindcă 40 de ore stă, sistemul este extrem de rigid, după care ar trebui să facă și sport, după care ar trebui să mai stea și cu prietenii și eventual și cu familia. Deci noi nu creștem spirite, ci oameni care după aceea nu se vor descurca. Da, e o problemă. Cadrul e fain în legea României Educate, dar conținutul... E foarte rigid sistemul. Știți și dumneavoastră, știu și eu, și aici sigur urmează următoarea guvernare să mai flexibilizeze, dacă poate și dacă dorește. Care e relația UDMR cu președintele Klaus Iohannis? Nu avem nicio relație de niciun fel. Deci eu cu președintele Iohannis, ultima dată m-am întâlnit când au fost consultările anul trecut în iunie la Cotroceni. De atunci n-am mai vorbit cu el, n-am avut ocazia, nu am creat ocazia. Dar în afara întâlnirilor oficiale, nu vorbiți, nu dialogați? Nu. Dumneavoastră reprezentați o importantă minoritate națională, președintele României o altă importantă minoritate. Nu am discutat. Perspectiva asta să vă fi consultat. N-aveți un grup de WhatsApp? Eu am o curiozitate. De ce candidați Kelemen Cunor la președinția României? Fiindcă vreau să fiu purtătorul de mesaj al celor necăjiți. Și, bineînțeles, purtătorul de cuvânt al comunității mele. Dar, dincolo de aceste aspecte, vreau să arăt care sunt problemele reale ale României și să vin și cu soluții în momentul în care intrăm în campania electorală. Fiindcă eu îmi permit acest lux. Să vorbesc despre ceea ce cred eu că trebuie să vorbesc într-un an electoral și în această calitate. De ce ziceți că vă permiteți? Fiindcă n-am nimic de pierdut, doamnă. Nu e emoționat în legătură cu rezultatul. Pot să și spun... Nu știți ce o să faceți în turul 2, da? Întrebați-mă după 2 decembrie ce facem în turul 2. Nu este o întrebare la care aș avea răspuns. Cine este astăzi principalul contracandidat al dumneavoastră? Prejudecățile oamenilor, doamna Iosu. Eu m-am gândit că unul dintre cei pe care i-am văzut că și-au anunțat deci candidatura. Nu, deci n-am nimic de împărțit nici cu unul, nici cu altul. Prejudecățile oamenilor, stereotipurile. De ce candidează un maghiar oricum n-are nicio șansă? Dar, slavă Domnului, am multe mesaje și multă susținere și din partea românilor și acest lucru pe mine mă onorează. Ce relație aveți cu premierul Marcel Ciolacu? O relație de colegialitate. Discutăm și săptămâna trecută am vorbit la telefon. Acum 2-3 săptămâni ne-am întâlnit. Suntem colegi de foarte mult timp și chiar pot să spun că de foarte multe ori avem păreri diferite, de exemplu despre impozitul progresiv sau cota unică, nu putem să ne înțelegem, dar asta nu înseamnă că nu ne respectăm. Marcel Ciolacu i-a băgat Florin Georgescu chestiunea asta în cap și nu mai a scos nici cu picamărul. Dar are o singură idee, Florin și Georgescu, eu am explicat de 1000 cota de ori progresivă. De ce pentru... Nici cu nehamărul, nici cu picamărul, cu nimic nu mai reușește să scoți. Da, am o relație corectă cu Marcel Dar cu Nicolae Ciucă. Vorbim foarte rar, odată la jumătate de an, dar cam atât. Deci... Cine vorbește rar, dumneavoastră sau Ciucă? Nu, foarte rar reușim să vorbim. A, nu știam ce. Nu. Urâtă capcana întins, Radu, ce să zic? Mai avem. Am fost colegi în cabinet, deci vă dați seama că... Ați citit carte? Nu. Dar dumneavoastră a scris o carte? Eu am scris 3, dar nu de autobiografie. Dar de ce? Am un roman, am 2 volume de poezii. Felicitări. Dar asta au apărut mai demult, nu acum. Păi, vedeți că lucrurile de mai demult contează. Nota la bac. Sunt curios. Autobiografie nu am scris încă. Poezii sunt și în limba română? După... Da, am traduceri în limba română, da. O să vă luăm poeziile la citit ca să vedem ce mesaje dați. Poate scrieți la un moment dat memorii. Poate. Da.
Da, relația acolo. Cu Elena Lasconi, noul președinte USR? Nu o cunosc. N-am vorbit cu ea. Nu v-ați întâlnit? N-ați vorbit niciodată? Nu, n-am vorbit niciodată. Am schimbat un mesaj când a fost aleasă. Am felicitat-o și cu asta basta. Deci nu o cunosc. Cu George Simion ați vorbit vreodată? În Parlament, da. Bună ziua, bună ziua. Salut, George, salut. Cam atât. Dar cu Diana Șoșoacă? Niciodată. Informație de ultimă oră, iertați-mă, nici vorba de 3 aprilie, citez, Nicolae Ciucă nu a spus nici off the record, nici în declarația de presă, nimic legat de data de 3 aprilie. Este desigur reacția PNL la ceea ce a postat Marcel Ciolacu. A spus doar că în primăvară a avut loc o discuție în cadrul căreia Ciolacu s-a angajat că PSD va susține amendamentul. Deci postarea făcută de Marcel Ciolacu se bazează pe o invenție. Ce probleme au ăștia, ferească bunul Dumnezeu, PSD și PNL. Doamne, am făcut 4 ore până la Rumnic cu Vâlcea și ăștia se ceartă pe 3 aprilie sau 2 aprilie. Ferească cu Dumnezeu. Cu ce? Exact. Cu ce? Radu, ai vreun comentariu la această postare, te rog? Da, repet, oamenii sunt foarte odihniți. Extrem de odihniți. Au mult timp liber, clar. Mircea? Cu mintea odihnită se ceartă în public, în loc să rezolve enorm de marile probleme ale acestei țări. N-am construit un spital regional, suntem în 2024. Spunea Kelemen Hunor că e ușor să construiești spital. E foarte greu, cel puțin în mandatul ăsta n-a apărut niciunul. Și bani sunt gârlă. Cu autostrăzile, noroc că s-a mai mișcat ceva Grindeanu, dar dacă mergeți cu mine, când am mers eu, Râmnicu Vâlcea, Târgu Jiu, te ia cu friguri, așa. Mircea. Astăzi am făcut 40 de minute până la piața universității, deci... Mircea, mergi la vot? Nu știu. Nu te-ai decis încă. N-am, Mircea de obicei nu votează. De ce? Întreabă-mă în turul 2. Că... Nu e bine să lăsați să decide altcineva pentru dumneavoastră, domnul Băgă. Eu am decis atât de prost în orice alegere am făcut, încât poate că e mai bine să-i las. Sunați-mă cu o zi înainte și vă ajut dacă pot. Promit, o fac. Kelemen Hunor, care e relația pe care o aveți cu Victor Orban? O relație... corectă, bună, deci asta se știe, nu spun o noutate. Nici eu nu vă întreb o noutate. Da. Dar poate se schimbă răspunsul. Nu, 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 dacă se poate schimbă ceva, vă anunț. Încă nu s-a schimbat nimic. România în Uniunea Europeană este a 6-a țară, ca nivel de putere, de influență. Relația pe care o aveți dumneavoastră cu Victor Orban, relația pe care ar putea să o aibă România cu Ungaria, ar putea ajuta în vreun fel? Vedeți, eu am o altă viziune în ceea ce privește politica de externă și politica noastră de parteneriat. Dincolo de faptul că suntem într-o alianță strategică cu Statele Unite pe de o parte, pe de altă parte suntem în această zonă de periferie, statele nordice, baltice, Polonia, România, suntem în Uniunea Europeană, lipsește încă un element. Cooperarea regională. România nu este absolut nicăieri, nici în zona centrală europeană, nici în Balcanii de Vest. Nu vă pot contrazice. Asta este un lux pe care nu ar fi trebuit să ne permitem. Și aici trebuie și relații... Și de ce e așa mare? Nu știu, întrebați pe domnul președinte Iohannis că el e cu politica de externă și politica asta instituțională, nu știu, sau pe doamna Udobescu, dar noi nu suntem prezenți. Și pentru România este... absolut necesar să aibă relații bune cu Serbia, cu Ungaria, cu Bulgaria, să aibă relații în centrul, cu țările din centrul Europei, să aibă relații în Balcanii de Vest. Putem ajuta și pe moldoveni mai ușor dacă există relații comerciale, economice, politice foarte strânse. Asta nu înseamnă că tu trebuie să faci ce face celălalt. Asta înseamnă că tu ții cont de interesele tale și cauți parteneri pentru a reprezenta aceste interese. Spun și eu o întrebare. De ce ar fi interesant pentru România și de ce ar fi bine să susținem, să renunțăm în Consiliu la unanimitate? Pentru că poate intrăm în Schengen. Nu, nu are nicio legătură. Acesta a fost răspunsul dat în general. O țară mică, relativ mică, o țară relativ slabă, din punct de vedere economic, vorbesc acum, nu vorbim de teritoriu și de populație, niciodată nu va avea posibilitatea să facă majoritate fără Germania, fără Franța. S-ar putea să te trezești permanent în minoritate. Să nu poți să... Și consens ce înseamnă? Nu înseamnă că tu bagi din când în când bățile în rată. Înseamnă că această cultură de a căuta consens în Uniunea Europeană este extrem de importantă pentru țările mici.
Da, vedeți, nu reușim să obținem consens pentru că o singură țară se opune României. Sunt 26 de state membre pentru România și un singur stat, Austria, se opune. Nu reușim consensul. Eu pun astăzi au apărut pe surse și vreau să vă întreb eu. Astăzi au apărut pe surse că nu mai avem șanse anul acesta să intrăm Schengen terestru pentru că Austria a luat comisarul pentru migrație. Credeți la fel? Ursula von der Leyen l-a ajutat pe Nehammer pentru alegerile din toamnă. În acest an, oricum n-am fi intrat terestru în Schengen. Absolut. În acest an, noi ar trebui să primim pentru 2025, cum am primit și pentru aeroporturi, o dată fixă pentru 2025, martie, aprilie, februarie, mai, nu contează. Deci atâta se poate obține în acest an, mai mult nu. Mulțumesc. Și după alegerile din Austria. Mulțumesc foarte mult, Kelemen Hunor. Vă mai așteptăm aici în fața națiunii în perioada următoare, mulțumesc în mod special. Invitați. Noi revenim după foarte scurtă pauză de publicitate. Suntem din nou în direct. Un număr tot mai mare de tineri apelează la TikTok pentru a căuta sfaturi despre sănătate. Un studiu recent arată că unul din trei tineri nu verifică informația pe care o iau de pe această platformă. Cei care aparțin generației Z au început să caute pe internet leacuri băbești la diferite probleme cu care se confruntă, pentru că le consideră mult mai rapide și mai ieftine. În plus, nu trebuie să stea de vorbă față în față cu un medic. Cu doar un singur click pe internet, tot mai mulți tineri din generația Z își caută tratamentul pentru rezolvarea anumitor probleme de sănătate, în loc să apeleze la specialiști. Usturoiul este preferatul tinerilor pe TikTok în tratarea tenului acneic. Nu iau în calcul vreun studiu științific atunci când decizi să-l folosească, ci doar sfaturile influencerilor. Acestea sunt considerate mult mai bune decât cele ale unui medic dermatolog, pentru că tinerii consideră că se bazează pe experiența celor care au încercat leacul. Today is day 7 of me eating raw garlic for my hormonal acne. We're gonna go for a one big spoon garlic in. Okay, let's go for it, guys. Cheers! Leacurile populare de pe internet nu sunt întotdeauna verificate științific, iar unele pot fi periculoase sau toxice. Utilizarea unor plante sau substanțe poate provoca reacții alergice severe sau alte efecte adverse. În cazul usturoiului, poate agrava acnea. Se evită tratamente îndelungate care sunt presupuse de o boală cronică, cum este acnea, pentru că poate dura și câteva luni, uneori și câțiva ani. Dacă acest produs cu usturoi ar fi fost excepțional, el cu siguranță ar fi făcut parte din arsenalul terapeutic dermatologic. În spatele acestor decizii stau mai mulți factori, cum ar fi promovarea anumitor produse sau tratamente de către persoanele cu notorietate în mediul online sau frica de medici. E o nevoie de apartenență, în primul și în primul rând, pentru că dacă au făcut alții și a mers, atunci o să încerc și eu. E mai simplu decât să te duci la medic, e la îndemână, pare ceva care poate fi făcut oricând și atunci de ce să nu încerci? Evident că nu e varianta bună, dar e ușor de luat în considerare. De ce nu ați apelat prima dată la un medic? Cred că de frică. Că de câte ori te duci la medic, te duci cu ceva și ieși de acolo cu altceva. Da, am căutat. Dar nu e o idee bună, pentru că dacă te uiți pe net, a doua zi cred că mori. Fără ghidajul unui specialist, tinerii nu primesc o evaluare corectă a problemelor medicale și riscă să nu identifice la timp complicațiile. Mircea Badea, ce leac cauți pe internet acum? În fiecare zi, când deschid orice, televizorul, telefonul, când deschid, cred că și întrerupătorul, deci, da. Așa, mă năpădesc specialiștii, experții și studiile. Conform unui studiu, non-stop... Cercetătorii britanici, se zicea deci, pe vremuri, da? Deci, îmi dau seama cât de neștiințific am trăit până acum, pe de-o parte. Pe de altă parte, acum că își caută unii pe TikTok, nu știu, între răspunsurile în viață, și Darwin avea o lege care se aplică, de asta, de legea lui Darwin nu se poate scăpa. Cum nu se poate scăpa de legea gravitației? Deci, este o lege și din când în când își produce și ea efectul. Iartă-mi cinismul, dar... Dar tu în emisiune ne prezinți de nenumărate ori situații în care cele mai citite știri de pe internet sunt cu tot felul de leacuri. Diete. Mai nou e cu diete. Da? Da, e cu diete. Dieta cu nu știu ce. Dieta în trei pași. Dieta... Adică e cu diete. Mai nou.
Și astea sunt, e clar, o preocupare febrilă în zilele astea în societatea românească pe bază de diete. Dar există doctori, doctori de internet, le zic eu. Unul, de exemplu, astăzi ne învăța cum să tragem corect apa la toaletă. Și explica... La toaleta lui? La orice toaletă. Da. Și cum să trage apa și să fugi repede din cameră, de exemplu. Ferește. Se vede cum doamne ferește, că e reputat. Nu e. Radu? Am constatat chestiunea asta încă de la debutul pandemiei. Batjocorirea medicinei este probabil cel mai răspândit fenomen de îndobitocire pe plan mondial. Este extrem de periculos. Se zicea că la politică și la fotbal se pricepe oricine, acum și la medicină? E mult mai grav, pentru că nu e doar că te pricepi, ci pur și simplu dai sfaturi idiote care sunt exact în contra științei și medicinei. Batjocorești medicii și vorbește un nei ca nimeni, un absolvent al facultății Facebook sau al universității TikTok, da? Devine ghidul tău spiritual. Din punctul meu de vedere, este un uriaș pericol pentru umanitate. Din ce în ce mai puțini oameni citesc și au studii pe bune, din ce în ce mai mulți devin, cum să zic, se identifică cu acest instrument care ține loc și de școală, și de educație, și de 7 ani de acasă, și mai grav de medicină și de tratament clasic. News alert, doamnelor și domnilor! Veți vedea o fotografie de ultim moment, o fotografie în care îi vedem împreună la aceeași masă pe prim-ministrul Benjamin Netanyahu în chiria în Tel Aviv cu șeful, cu chief of staff. Chiful statului major al armatei israeliene. Exact, generalul Herzi Halevi. Atenție, e o hartă acolo. Bun, e sigur blurată, este acoperită pentru a nu se vedea exact despre ce este vorba. Putem însă, Radu, să ne gândim, dacă ne uităm și la cum arată această hartă, că ar putea fi Libanul. E un prim-ministru cu pregătire militară. Benjamin Netanyahu a făcut și el un serviciu militar foarte zdraven. Fratele lui, Jonathan Netanyahu, a murit într-o faimoasă operațiune antiteroristă la Entebbe. În momentul în care șeful militar al armatei vine și prezintă primului ministru niște detalii în legătură cu o operațiune militară, ai siguranța că el înțelege despre ce este vorba. Evident, cea mai mare problemă în momentul de față este capacitatea fabuloasă a organizației teroriste Hezbollah de a lansa sute de rachete zilnic, chiar și după ce lovești toate țintele pe care tu le cunoști. De asta spuneam și în prima parte a discuției noastre, Libanul de sub pământ este un infern. Libanul la suprafață este ceea ce vede și cunoaște toată lumea. Nu știm exact care este dimensiunea tunelurilor înțesate cu armament, cu rachete, cu muniție, ce s-a întâmplat cu miliardele de dolari pe care le pompează Iranul în organizația Hezbollah. Acum este un război indirect al Israelului cu Iranul. Apropo de Israel, iată imaginile din această seară din Israel. Le vedeți în paralel cu ceea ce înseamnă analiza aceasta la hartă. E foarte posibil să fie harta Libanului acolo, Radu, dacă ne uităm la felul în care foarte arată. Foarte posibil să fie și în nordul Israelului, pentru că este lovit în fiecare zi cu sute de rachete și viața acolo a devenit un coșmar. Sunt peste 60.000 de israelieni care s-au relocat, care au plecat din casele lor din cauza faptului că sunt în fiecare zi bombardați. Rămâneți pe Antena 3 CNN în foarte scurt timp. Mihai Gâdea vă așteaptă la o ediție specială Sinteza Zilei. Seară bună să avem!